Salut! Bine ați venit la militaritest.ro. Astăzi o să vă prezint un Briceag Kudu, producător cold steel. Este fabricat în China. Printre cele mai ieftine bricege de la cold steel, dar foarte rezistent. Este inspirat după bricegele tradiționale din Africa de Sud, dar cu mult superior acestora. Are o lamă din oțel inoxidabil, german, 4116. Lama este foarte ascuțită, se ascute foarte ușor, dar se tocește greu. Mânerul este din ZX și conține 43% sticlă. Textura mânerului imită lemnul cu mici striații pentru o priză bună. Prezintă un ornament din oțel ce simbolizează coarnele antilopei Kudu, după denumirea briceagului. Acesta este un briceag de buzunar, dar în momentul în care este deschis veți avea un cuțit în toată regula, cu un sistem de blocare îndelung testat de la cei de la cold steel. Briceagul Kudu se numără printre cele mai sigure bricege. Acest briceag nu se va închide accidental. Pentru închidere trebuie tras inelul de siguranță. Altfel sistemul de blocare nu îi permite. Are dimensiuni reduse precum un briceag, dar calitativ este peste multe cuțite. Face față oricărei activități, indiferent că vorbim de pescuit, camping sau orice activitate outdoor. Lungimea mânerului este de 14,5 cm. Lungimea lamei este de 10,7 cm. Lungimea totală 25,2 cm. Grosimea lamei de 2 mm. Lățimea de 21 de mm. Iar greutate 78 de grame. Briceagul Kudu de la cold steel.